Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Calojoare. În episodul anterior l-am bătut pe Johnny Ringo, dacă nu mă înșel, așa îl chema pe ăla, ne-am duelat cu el, am învins. Iar acum trebuie să mergem la ăștia în mină. Ia să vedem pe unde trebuie să o luăm. Cred că pe sus ar fi mai bine, ca să vedem zona cât de cât. Opa, uite un mărlan. Salutare, mărlane. It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder. Why would you be nervous? No one has the cojones to do it. As my late father pointed out, you made more than one. Mărlanilor. God made men. Ce e ăsta, sniper? Zic că e sniper. Bineînțeles că nu e sniper. N-avem sniper în jocul ăsta. Aoleu, am vrut să-i prăjez, dar nu prea mi-a ieșit. Ok, doar unul a fost acolo jos. Serios? Nu, mai sunt, mai sunt și alții. Ok, mărlane, mărlane. Ia să vedem ce găsim noi pe aici. Oamenii munceau aici, minau, furau gold de la ăștia. Ia să vedem noi ce se întâmplă aici. Avem dinamite, bun. Am 5 deja, nu știu dacă mai pot lua, nu cred că mai pot lua. Da. Am full. It was the biggest gold rush since Sutter's Mill in 48. Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those riches. There were thieves and killers, robbing travelers. N-o să dau concentrat. Nu vreau să mă concentrez momentan. Like those that ran with Plummer. Îi dăm așa să zacă. M-a trebuit să învățăm și long, acum am investit primul skill point. Avem nevoie de long range neapărat. Nu știu dacă pot să sar eu până acolo, nu pot să sar mai mult ca sigur. Așa că trebuie să o luăm pe aici, am impresia. Oh, nu! Fugi, miticuță, că data la cu dinamit am mâncat aș cura ta. Headshot! Stone cold killers trained on the bloody fields of Shiloh. Oh my fucking god. Plummer had a lot of men. Mamă, Tita mai prăpădu am făcut acolo, mâncați și gura ta. Mamă, câte butoiașe aici, să am grijă, prieteni, din zona asta, că e jale. Intru în ei ca în brânză, mâncați așa. Nu le dau șansă la brodăranii ăștia. Ok, nu mai nimic pe aici. Nu există cale de întoarcere. Ok. Da, pe aici trebuie să mergem. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous. As there would undoubtedly be enemy pickets posted along the way. Ia să văd asta, ce mișto e pistolul ăsta, să mă arăt anța. Știi de aur. Unii morți, ușor. What the fuck, era sus acolo mărlanul. What the fuck, dude? Ia să vedem cum dă și asta. Oh my god. Nu știu cât e. A, păcat că are decât două, bă. Asta măcar are mai multe. Are 8, 9, 10. Altă viață. Vreau să dau o leacă cu astea. Mamă, ce bine dă. Dă bine rău, sincer. Some of those shafts could be as deep as hell. Yeah,
Dă foarte mult damage. Dar nu pot să mă duc pe aici, asta e nașpa. Trebuie să mă duc pe partea cealaltă. Ok, l-am văzut pe Merlan. Ok, hai să coborăm. Deci că sunt mina aia din Gothic. Old min. Nu prea îi vezi așa bine. Sunt texturile astea așa ciudate. Oh, nu. Am auzit, n-a prea târziu am auzit. A căzut alea pe mine, deci trebuie să am grijă aici, brother. Holy shit, man. Ieși acasă, brother, pe tu te pui cu mine, brother. Fucking god, am tras și eu ca bouă, fix în butoaile alea, lol. Mamă, rea, câte butoaie erau acolo, incredibil, erau foarte multe. Hai să dăm, încă o dată. Trebuie să am grijă să nu dau în astea, Doamne ferește. Dacă am dat în astea, explodăm toți, mâncați-a și cura ta. Oh, nu! Fugi, miticuță, să moară tanța. Când acătuți înapoi, îi prăpăd. Nu te uita înapoi, dă-i să zacă, frate. Holy shit, man. Și a murit? Ce s-a întâmplat aici? Mâncați-a și gura ta, unde am strică? În apă? What the fuck? Aoleu, și aici trebuia să mă feresc? Vorbesc serios că trebuia să mă feresc? N-am știut. N-am știut. Da. Instead, I spotted a ladder way into the mine from the other side. M-a dat de aici. Ok. Și pe unde trebuie să mă duc? Să mă arăt tanța că pe aici. It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time. Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some caution. Because even though I had a younger man's reflexes, și acum? I needed to make a leap of faith. Și acum, pe unde trebuie să o iau, broadere? Nu trebuie să sar, vorbesc serios, trebuie să sar până acolo, oare? Nu cred. Oh my fucking god. As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. The 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find old Bob. And I had made it my mission to settle that score come hell or high water. Și asta a fost tot, vorbesc serios? I would have to make a choice. Take the elevator or climb the ladder. Că pe aici trebuie să o iau. Și de aici am venit, mâncață, nu mai știu. What the fuck? Convenient and more dangerous route. Ia uite-l pe ăla. Ok, gata, până aici am plătit. Nu cred că trebuie să cobor eu jos, dar... Plummer was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserved better. Aoleu, cum dă ăla, frate. Mâncați-a și mai dă unul de aici. Nu știu cum l-am nimerit ăla, dar l-am nimerit, frate, să moară tanța. La limită. Cred că trebuie să cobor aici jos.
Ia zi, ce se întâmplă, cu cine va trebui să ne luptăm acum? Hai că a mers destul de bine, am luat câteva decesuri, dar n-ai cum să nu iei deces în jocul ăsta, vă zic eu. E foarte complication. Cine e ăsta, bă? Henry Plummer. N-am vorbit despre el, dar eu n-am fost concentrat, mai mult eram concentrat la joc. N-am mai fost concentrat deloc la speech. Țin minte misiunea asta, e destul de greu să-l bați pe ăla, vă zic eu. Am și o dinamite, dar... Dacă le-aș arunca bine, hai că le-am aruncat bine dacă e. Hai mă, o dinamită, mâncata și gura ta. Și încă una. Și încă una. Încă una. M-am ferit. Decis. Fuck, știu că e foarte greu să-l bați pe ăsta. Țin minte că și prima dată m-am chinuit pe ăsta o grămadă. Încă o dată. Faza că dacă nu dai cu dinamiți, să-i dai damage, nu prea ai șansă. Băra nu explodează, frate, mâncați-a și gura ta. Ok. Care dă mă în mine? A, păi deces. Mă rog, arata bolangiul. Asta că sunt mai mulți care dau în mine și eu nu-i văd. Nu știu unii ăla. Mamă, cât e de complicat, că au venit o grămadă, frate. Mamă, cum trag ăștia, incredibil. Ai scos căpățâna, uite, what the fuck. Mai dau și cu dinamite de alea, trebuie să am grijă. Ok, nu știu unde a fugit ăla, în schimb. Dacă ar fugi aici să-i explodezi butoiul ăsta, o fi super blană. Dar nu mai văd pe nenorocit. Uita-l. Acuma. Hai că am dat o leacă de damage și jumătate de viață. I-am luat multă viață acum. Hai de pula mea. Medieval on your ass.
Ești acasă, nenorocitule. Amin. Oh my fucking god, ce bătălie. Incredibil cât m-am chinuit cu nenorocitul ăsta. Și acum, oficial, am fost un vânător de recompense. Aleluia, mamă, cât neponeală cu ăsta. Chiar a fost incredibil de greu. Incredibil de greu. Dar bineînțeles că am reușit. Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell. He killed his first man at 15. Oh. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Da, prieteni, în sfârșit l-am învins și pe ăsta și mergem mai departe. Dăm start. I dodged death many a time. Oh, mărlănoi. Da, și bineînțeles, am vrut să închei episodul, dar din păcate, da. O să închei acum episodul, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați, dați acolo un mare, mare like, iar în episodul următor ne vom bate din nou cu mârlănoi de ăștia, o să ne chinuim foarte mult. Nu uitați de like, subscribe și share, eu am fost Mitică, toate cele bune, respect, pa, pa!